Salutare! Astăzi vă voi explica în Paint cu încă un prieten cum se explică turetele astea de pe LOL. Deci, pentru început, Nexusul, care de obicei este cu roșu la ei și nu de obicei mereu, și cu albastru la echipa dumneavoastră, mă scuzați. Așa, și cu albastru la voi. Ai căcat. Așa, în fine, aici e roșu. Sunt apărate de două turete, una aici, care dau lasere. Acesta este un lane. Acesta e altul. Și acesta e altul. Fiecare are un scop și aici e jungle. Fiecare are un scop și un nume, nu este sus, jos, stânga, dreapta, așa, junglă. Aici este o turetă adversă și aici este alta adversă. Aici este o turetă de-a noastră, care nu dă lasere, dă... Știți, Wizard? Ceva de gen dau ei. Și aici e la fel. Aici sunt turetele din baza noastră. Pe mid este la fel, câte două turete și aici la fel. Acesta de sus se numește top. Acesta de aici se numește bot. Și acesta de aici se numește mid. Noi, pentru a câștiga, trebuie... și să nu uităm ceva foarte important, inhibitoarele, care trebuie distruse neapărat. Și câte o turetă în fața lor. Eu nu le mai fac pe lane-ul nostru, adică astea toate sunt așa. Noi trebuie să venim, de exemplu, așa. O să se construiască, de obicei se joacă 2 player aici, un player aici și 2 aici. Aici pe mid, vă dați seama, trebuie, e cel mai mic lane, adică e cel mai scurt, că aici trebuie să ocolești, să vină așa. Și să nu uităm, în jungle sunt monștri care îți dau avantaj în luptă. Pe aici, pe undeva, este baronul, prin zona asta, care dacă îl iei, ești boss. Și pe aici, pe undeva, ar veni dragonul, care nu e chiar așa greu de bătut. Și să reluăm, de exemplu, eu de obicei mă duc pe top sau bot, mai des pe bot. Și vedem, are o turetă aici, una noastră. Și minionii or să vină câte 7-8, așa. Așa or să vină și de la ei. Sunt diferiți minioni, când distrugi inhibitor mai vine unul care e foarte puternic. Are șansă să moare un champion puternic. Mă scuzați. Așa și minionii, ca să distrugeți tureta, pentru că tureta vă ia foarte mult. Pentru a distruge tureta, trebuie să vină minionii pe ea. Adică trebuie distruși acești minioni. Aceștia trebuie distruși de la echipa lor. Și trebuie să dați toți aici, în tureta lor. Asta la început, după ce ați distrus asta, după ce ați distrus tureta, trebuie să o distrugeți și pe asta, care este același procedeu. Iar pentru asta care dă lasere, adică nu dă focuri din astea, vine așa una pe rând, peste 2 secunde alta și tot așa. Asta dă direct lasere și nu se oprește până nu ieșiți din zona ei. Așa. Ce să vă mai zic? După ce ai distrus inhibitorul, vin niște cavaleri, cred că v-am zis. Vin niște cavaleri care pot lua până la
250, 500 lovitura. După ce ați distrus toate, eu bat pariu că și ei or să fie 5 campioni. Da? Deci or să vină 2 pe aici, 1 pe aici și 2 pe aici. Dacă botul, adică ăsta de jos, este distrus prima oară, asta înseamnă că or să vină ăsta de aici, sigur o să vină aici și unul de aici, măcar unul or să vină aici. De obicei vin toți 5 și or să vă atace. Să nu uităm de tufișuri, care vă ajută foarte mult. Dacă v-ați băgat într-un tufiș, adversar nu vă mai bă, dar problema este dacă jucați la PvP, adică player versus player, e mai greu pentru că trebuie... Știți cum este? Nu o să vă arate toată harta decât aici, jos, pe partea aceasta, cam la distanța asta, așa. O să fie harta mică. Și voi o să jucați. De exemplu, o să vedeți decât chestia asta de aici, chenarul care vi l-am făcut eu acum. Și vă dați seama că Miss Fortune sau nu știu, eu dau exemple acum de campion, nu trebuie să-i vedeți în chenar. Trebuie să intrați repede în tufi să nu vă vadă. Acum să luăm o culoare. Așa, după ce ați făcut așa, midul o să poată să fie distrus, adică asta e cea mai bună tactică. Și topul la fel. Și în caz de ceva că vin iarăși 5 pe mid, sau dacă se distruge, dacă adversarii distrug midul, adică partea din centru, dacă este distrus, trebuie să vă dați richel sau back. Și haideți să vă scriu aici. Stați că nu prea e ca pe... Ce are? B egal back bar. Și acesta vă ajută cu rechemare în propria bază. Ce să vă mai zic este o vrajă Ignite care vă face un cerc, adică vă face un cerc și voi trebuie să apăsați click stânga pe el. Și pe dușman, click stânga, dar trebuie să fie în cerc. Ignite-ul, teleportul, adică vă teleportați de aici, din bază, din propria bază, vă teleportați de aici, de exemplu, pe Nexus, dacă ați distrus turetele astea. Și nu puteți să atacați direct Nexusul, trebuie să distrugeți un inhibitor. Și pentru a distruge inhibitorul trebuie să distrugeți tureta asta și pentru a distruge tureta asta trebuie să distrugeți această turetă. Este destul de complicat. Teleportul, mai sunt multe alte vrăji și campioni diferiți. Iar pentru a vinde campioni, foarte important pentru mine, pentru că fără această chestie nu l-aș fi avut pe un campion foarte bun. După părerea mea, Pantheon are ultimată ca teleportul. Adică e bun, e foarte bun. De aici poate să cadă, deci dacă cade direct pe un adversar, e clar că ia jumătate de viață. Așa, ce să vă mai zic? Dacă Nexusul este distrus, primeți XP-uri și IP-uri, RP-uri, trebuie să dați bani adevărați. Și trebuie să aveți peste 18 ani, din păcate. Din păcate. Ce să vă mai zic? Vă aștept următorul episod. Știu că dacă vă uitați așa deodată la hartă nu o să înțelegeți nimic, dar eu v-am luat pe explicate. V-am explicat. Și hai să vă mai zic ceva. Dacă midul este distrus, adică ei au distrus cele două turete și pătrund în bază aici, și voi ați distrus cele două turete și inhibitorul, pătrundeți în bază aici, cel mai bine, părerea mea, alții pot să rămână cu altă părere.